Bună și bine ați venit într-un nou vlog. Acesta sper să fie un vlog de zi și să nu îl mai întind pe mai multe zile. Astăzi am un plan să fac ceva ce mi-am propus de atunci de când am făcut cursul acela de litografie, dar nu am mai ajuns. Dar înainte vreau să vă arăt că ieri am fost la Pepco, iar pentru că atunci când am fost ultima oară, am văzut o chestie la care am zis că nu o cumpăr atunci, dar la care m-am tot gândit în ultimele 3 zile, așa că am zis că dacă tot mă mai gândesc la ea după 3 zile și dacă mai e acolo o să mă să iau. Și am fost iar la Pepco și am mai luat unele chestii, așa că o să vi le arăt. O să vă arăt întâi. Tana! Da, pasiunea mea cu Panda și mai nou Lego. Așa că vreau să îl fac. Nu știu când, dar aș vrea să îl fac și poate o să-l fac cu voi într-unul din vlogurile următoare. Ăsta a fost 135 de lei, de aceea nici nu prea vroiam să-l iau pentru că era scump, dar am zis că merită să mă joc puțin, mai ales că de când am făcut floricica aceea, mi-a plăcut foarte mult. Apoi un alt lucru pe care l-am luat este această lumânare, care a fost 7 lei și are miros de cafe latte. Uai, deci nu vreți să știți cum miroase. Sunt curioasă cum miroase când o aprind. Pentru că la aprins e problema. Apoi am luat la 2,50 lei această punguliță cu Garden of Secret și mă gândesc, are și chestia asta aurie așa, mă gândesc să fac un mini jurnal. Încă nu știu cum va fi și ce vreau să pun în el, dar aș vrea să îl fac și cred că îl voi face când mă voi întoarce de la Pitești. Și un alt lucru și ultimul pe care l-am luat la 14 lei a fost chestia asta, un mini făraș cu această măturică și am luat pentru a mătura de pe masa de lucru după ce fac ravagiu. Pentru că, da, e destul de aiurea ce rămâne pe masă și de fiecare dată mi-a o mulțime de timp ca să șterg masa, dar îmi place și cum e așa toată chestia făcută și să vedem că se desface așa. Deci are aici o chestie și se prinde. Mi se pare foarte interesant. Așa că o să-mi fie de ajutor și pot să o și prind. Cred că o voi pune undeva în baie ca să pot avea acces rapid la ea. Și da, cam atât sunt lucrurile pe care le-am cumpărat, nu foarte multe, dar puzzle, mă rog, Lego acesta de 135 de lei a fost cel mai scump. Sincer, o să păstrez aceste taguri pentru că vreau să le folosesc în jurnale și cum o să fac jurnalul acela, adică asta îmi doresc, să fac jurnalul acela al comunismului și poate și memory book-ul acela ori în noiembrie, ori în decembrie. Dar pentru astăzi, ceea ce vreau să fac astăzi de fapt, sunt aceste chestii care sunt semne de carte pe care le-am făcut la cursul acela de litografie și vreau să le transform în semne de carte, dar să incorporez mai multe lucruri în ele și să le fac personalizate. Acesta este semnul Cristinei și pe acesta o să-l păstrez pentru că este cadou de la ea, dar tot așa o să intervin peste el și din acestea 3 pe care le-am făcut eu și care, da, nu sunt o lumânare, de fapt
Ceea ce reprezintă este o aripă de înger cu un fel de gratii din acestea. Mi-a plăcut, am luat elementele de pe o brățară și adică povestea care a fost, m-am gândit la o aripă de înger care sparge aceste gratii sau ceva de genul. Dar ele par ca o lumânare. Așa că aș vrea să transform chestia asta în aripă și mă gândeam să folosesc penele lăstunașilor pentru că tot am foarte multe pene. Așa că acestea 3 o să le fac, nu toate la fel, o să văd și cum. O să vă arăt și vouă. Și mai am ceva. Pe cartonul acesta pe care l-am, din care am decupat tiparele acelea pentru dovlecei, vreau să le tai pentru că pot să scot din ele ceva benzi din astea de carton pe care pot să le folosesc apoi în altceva. O să văd în ce. Și cam atât o să fac astăzi. Așa că vreau să mă apuc să vă arăt și ce imagini am scos din caietele acelea de la Lidl și apoi o să vedem ce mai facem. După cum vedeți, afară este foarte soare, foarte frumos și cum apartamentul meu dă la soare, am soare de fiecare dată când e. Deci, sincer, pentru mine e o binecuvântare, mai ales că la ai mei apartamentul e situat pe partea de nord și este un frig crunt. Și când mă gândesc că mă duc acasă, mă ia groaza, pentru că asta va fi foarte greu și cu încălzire și cu tot. Așa că iubesc toate casele care sunt pe partea cu soare. O să tai doar bucăți din acest carton și o să le folosesc în colaje sau ce știi, ce idei mai îmi vin, poate și ca semne de carte sau diverse taguri. În sfârșit, una din cărți o să prindă contur. O să vedem dacă și celelalte. Așa arată bucățelele și cred că vor fi bune și pentru partea aceea de carte. Această carte pe care vreau să o modific și are acest cotor care, după cum vedeți, s-a și desprins de partea aceasta de lipici, așa că unul din aceste cartoane va fi foarte bun pentru întărirea acestui cotor de carte. Aici, din păcate, s-a rupt, dar oricum o să acopăr toată zona asta. Însă da, o să țin chestiile astea pentru așa ceva și o să rup pentru aceste imagini. Să-mi iau aminte unde le-am pus. Aici. Pentru aceste semne de carte, pe toate, pe partea cealaltă a imaginii pe care am ales-o, este alb. Așa că pe partea aceasta albă voi lipi semnele de carte, iar acesta va fi cealaltă parte a semnului de carte.
Acum mă gândesc că două din aceste semne de carte vreau să le fac aici ca un colțar sau pe spate să vină ca cu un colț care să vină și pe partea cealaltă a semnului de carte. Și semnul de carte va fi așa. Chiar dacă acesta va ieși puțin în afară, nu o să mă deranjeze. Dar pe spate, pe spatele acelei hârtii albe, aș vrea să apară semnul de carte și o margine cu scris din acesta. Așa că o să rup imagini, adică o să rup pagini din carte care au doar scris, nu și desene. Și găsisem porțiuni din acestea în care era doar scris și îmi place că e așa veche cartea, se vede că e veche și poate fi, nu știu, așa un caracter al semnului de carte mai special, zic eu. Dar găsisem mai multe părți în care era doar scris. Cred că pe aici are și foarte multe chestii din astea și cred că din paginile acestei cărți voi incorpora și în acel jurnal, pentru că nu știu, este așa, se pare că aduce acei ani ai comunismului. Ok. 1, 2, 3, 4. Perfect. Perfect. În această cutiuță, tana, am penele de la lăstuna și de la porumbei. Și pe acestea aș vrea să le folosesc. Și am ales din acele caiete de la Lidl niște imagini care pentru mine ar fi așa reprezentative. Aș vrea să fie și puțin tomnatic. Așa că vulpița și ursuleții îmi dau așa un vibe de toamnă și mă gândesc că această dimensiune ar fi bună pentru semnele de carte, pentru că sunt de mari, chiar dacă vor fi atât de groase, eu zic că ar ajuta. Problema e că acest semn de carte aș fi vrut să îl fac și cu o parte în spate, pagina să intre într-un fel în colțul acesta, într-un colț pe care o să-l fac eu, nu știu cum, dar trebuie să mă gândesc. O să vă arăt paginile, deci asta e una din ele. Apoi aceasta, mi-a plăcut culoarea aceasta așa, cu florile acestea. Apoi aceasta și aceasta am ales-o pentru semnul de carte al Cristinei, cu această imagine care mie îmi dă îngeraș. Eu văd îngeraș peste tot. Așa că o să folosesc imaginea aceasta și următoarea este această pagină cu veverițe și ghinde și frunze de toamnă. Acum o să mă gândesc să văd cum o să reușesc să fac unul din aceste, unul sau două din aceste semne de carte să le fac cu acest colț. Două din acestea o să le am pe site, așa că dacă
vă place ce a ieșit și vreți să aveți unul din ele, le puteți achiziționa de pe site. O să vă las și linkul în descriere. Iar acestea două le voi opri eu. Ok, vreau să folosesc și fulgi aceștia de, mă rog, din foiță de aur și pluta aceasta. O să văd apoi la final cum o să fac toate semnele acestea de carte să fie, eu știu, personalizate, dar asta după ce o să folosesc paginile acestea și după ce o să fac semnele de carte și apoi, de-abia apoi o să lipesc chestia asta deasupra. Așa că mai înainte va trebui să mă gândesc cum tai aceste hârtii. Dar înainte de a tăia hârtiile, trebuie să tai chestiile astea ca să fie drepte și practic să știu pe ce dimensiuni o să folosesc hârtiile acestea. Deci ar fi dimensiunea așa. Dar le vreau pe o pagină de carte și cred că voi lipi, că aș vrea să se vadă scrisul acesta. Cred că voi tăia mai multe pagini din acestea de carte și voi tăia marginile acestea albe. Voi lipi. Ba nu, aș putea folosi. Da. Deci trebuie să fac foarte multe tăieturi. Ok, să începem cu tăieturile ca să știm odată pe ce să ne bazăm. Și aș vrea să las o margine foarte mică albă. Și aici aș mai tăia, deși cred că e... nu îmi tai atât de bine chestia asta ca să tai atât de puțin. Așa că o să o las așa, cu marginea asta albă mai puțin mai măricuță. Și aici voi tăia la fel. Și o să fac în așa fel încât chestia asta să fie dreaptă. Ok. Chestiile astea o să le păstrez pentru că hârtia e foarte scumpă din câte am văzut. Această hârtie pe care am folosit-o și sincer vreau să o păstrez. Cam așa arată și acum o să tai și paginile. Vreau să văd dacă mai multe hârtii din acestea nu pot fi tăiate mult mai ușor. Nu înțeleg care e faza cu chestia asta. Da, nu. Așa că o să le tai cu foarfeca. Și am foarfeca asta. Și o să țin și hârtiile acestea. Asta nu, pentru că nu mai e bun. Și
Așa ar arăta. O să le tai și pe acestea, nu o să le mai tai pe cameră, și apoi o să le lipesc una peste alta și o să fac o singură hârtie pe care să pot lipi aceste semne de carte. De fapt, hârtiile astea le voi lipi pe spatele acestor imagini și peste ele voi lipi aceste semne de carte. Pentru că vreau să fie și pe partea cealaltă, dar pe partea cealaltă cred că la 3 din astea voi face, sau poate chiar la toate 4, aș vrea să fie un triunghi care să intre pe marginea paginii, așa că voi tăia pătrate de 10 pe 10 centimetri. Și cred că vor intra doar 2 pătrate pe toată hârtia, ceea ce este ok. Știu că am niște semne de carte de la Diverta, care cred că sunt mai mici decât ce am făcut eu aici. Sau poate aș putea să fac pur și simplu din el, din acest carton, un semn de carte, dar o să văd apoi. Însă mă gândesc acum dacă aș vrea o bandă din asta să tai și să-mi rămână doar bucata așa. Și cred că așa voi face. Pentru că nu îmi place cum a tăiat cutterul ăsta. Nu știu ce, trebuie să iau altă lamă sau ceva ce se întâmplă, deși n-am prea tăiat cu el. O să încerc să îndrept marginile cu cutterul. Trebuie să le tai drepte. Ok. Și cred că o să îndrept peste tot. Chiar dacă o să mai scad puțin din dimensiune, vreau să fie cât de drepte și fără
chestiile astea ieșite în afară. Ok. Aici zic că e ok. Și o să fac și la chestia asta la fel. Și marginile. Mă gândeam, sincer, să folosesc chestia asta pe spate. Practic ar veni așa. Dar și să intre pagina în, de exemplu, cum este pagina de carte, să vină așa. Și pe partea asta să fie semnul acela de carte. Dar, sincer, se acoperă asta cu pagina de carte. Nu știu dacă îmi place ideea asta, pentru că ar veni doar, adică, nu știu ce să zic. Adică pe partea asta, dacă ai citi pe partea asta, ar rămâne doar chestia asta, pe care, bineînțeles că o să o fac frumoasă, sau aș mai putea să îl pun așa și să vină aici, în partea de sus, dar voi pierde colțurile acestea. Și sincer mă gândesc că parcă mai mult mi-ar plăcea ideea asta, pentru că aș vrea să fie semnul acesta de carte să fie, nu știu, drept, adică să poată fi folosit drept și nu dintr-o parte a paginii. Așa că, nu știu dacă am fost explicită, o să tai și marginea aceasta, pentru că vreau să fie dreaptă. Iar mijlocul o să fie aici și marginile acestea se vor pierde, pentru că le voi tăia. Ok. Și în partea aceasta de sus voi coase. O să vă las linkul de unde m-am inspirat. E Natasha de la Treasure Books și face niște lucruri foarte frumoase care pe mine mă inspiră și îmi plac foarte mult. Așa că de la ea am luat ideile, dar chestia asta o să o tai. Și o să folosesc tot cutter-ul ca să nu mai am surprize. Pentru că oricum îmi trebuie două materiale din acestea cu veverițe, nu mai găsesc cuvintele, și pentru această bucățică, mă gândesc să mai tai încă o bucată așa. Așa că o să măsor. O să văd dacă folosesc tot așa sau altceva, văd. Dar mă gândesc să mai tai încă o bucată ca să am și pentru
încă o bandă din aceasta și este 6,5 aici și va fi dimensiunea de 21, cred că mai bine pe partea asta. Aveam o riglă de metal pe care nu o mai găsesc, cred că am pierdut-o până atelier. Deci 21,8 și va fi undeva aici. Nu știu de ce pare strâmb. Am mai făcut încă o pagină din aceasta și am făcut-o pentru că dacă lipesc pe partea asta, vroiam să lipesc 3 sau 4 una peste alta și următoarea rămânea așa. Așa că venea scrisul invers decât vroiam să fie, adică pe orizontală, și porțiunea aceasta care mai rămâne o să o folosesc, eu știu, ori la colaj, ori la altceva, așa că de asta am mai făcut încă o pagină din asta să pot să pun, să lipesc semnul de carte, să fie scrisul pe orizontală. Chiar dacă nu știu cât de mult se va vedea, dar porțiunea care se vede vreau să fie pe orizontală. Acum, din asta cred că se vede ceva. Cred că se vede. Măcar câteva cuvinte se văd. Așa că, de exemplu aici, se va vedea cât de cât. Așa că o să schimb tactica, pentru că am folosit lipici din acesta și a umezit foarte mult spatele, așa că trebuie să durează mai mult, să-l las să se usuce și îl curbează cât de cât. Din cauza asta am mai tăiat încă un astfel de semn de carte și voi folosi doar lipici așa. Oricum eu după o să vin și cu, eu știu, o să pun ceva pe margine sau o să văd ce o să pun ca să le țină cât de cât, să nu se dezlipească în timp. Și deci voi folosi acest lipici, numai lipiciul acesta uscat.
Acum o să tai toate chestiile astea și o să lipesc semnele acestea de carte litografiate și vreau să mă gândesc dacă nu cumva, cred că o să le fac înainte să le lipesc, așa că o să mai las astea să se usuce și o să încep să decorez fiecare semn din acesta de carte litografiat înainte să le lipesc pe înainte să le lipesc pe ele, sau nu știu exact cum vreau să fac. Fulgii aceștia vreau să văd dacă sunt foițele acestea sunt subțiri, deci aș putea pentru că vreau să folosesc fulgii aceștia pe toată porțiunea asta și știu că am un dar nu mai știu, nu m-am gândit să iau o soluție cu care se lipesc chestiile astea. Să încerc să le lipesc cu craft glue. Aș putea să încerc să le lipesc și cu craft glue. Deci foița asta de aur e un adevărat chin, așa că nu știu cât voi mai folosi eu chestia asta. Și mai am, cred că câteva foițe, nu știu dacă nu cumva am și de argint, dar la cât de greu este și se pierde foarte multă, așa că nu știu cât de mult voi mai folosi, însă o să trebuiască să las să se usuce chestia asta și apoi o să intervin cu o pensulă subțire care e așa mai grosieră și să dau la o parte excesul care bineînțeles că se va pierde, așa că ce rămâne vom vedea. Dar pentru că vreau să fac și cu auriu și aici înăuntru, o să folosesc auriu acesta pe care l-am luat și pensulă. Avem și pensulă, o pensuliță așa mică și o să dau cu auriu acesta să văd de câte ori voi da ca să acopere. Imediat acoperă. Pentru că vreau să rămână chestiile astea negre de la cerneala aceasta tipografică
și vreau să dau doar în porțiunile acestea cu alb. Nu e același lucru, dar prea complicat. Mă gândeam inițial să pun tot așa o pană, dar încă nu știu. Nu știu ce voi mai face. Am culorile acestea de neon. Le-am luat de la Kaufland, sunt din aceleași colare și sunt atât de proaste, cel puțin capacul acesta e extraordinar de prost, dar mă gândesc să le folosesc pentru că, sincer, n-aș vrea să încarc foarte mult cu multe elemente. Deja am pus pluta asta aici și am pus și foița aceasta de aur, așa că nu aș mai vrea să mai adaug alte tipuri de materiale, mai ales că o să fie și carton și toate nebunile, așa că aș vrea să colorez. Mă gândeam să adaug ceva washi tape, dar totuși cred că este foarte mult. Vreau să văd dacă prin pana aceasta se vede culoarea aurie. Aș vrea să se vadă și urmele acestea negre de pe... Ar merge. Da, o să mă mai gândesc dacă o pun pana aceea sau nu, dar vreau să colorez și nu știu exact ce culori aș folosi. Îmi bate gândul să folosesc culoarea aceasta, bleu acesta deschis, poate și mov roz sau mov acesta închis. Aici mă gândeam, nu știu ce, cum l-a gândit Cristina, dar mă gândeam să fie aici zona aceasta de pământ, undeva aici îngerașul și deasupra cerul sau chestie, ceva de genul ăsta. Și de asta mă gândeam să fac deasupra bleu acesta. Uai, dar nu se vede deloc. Da, o să fac așa, eventual o să dau mai multe straturi și o să văd ce iese. L-am făcut așa multicolor pentru că am vrut să se regăsească și câteva culori de aici. Verdele acesta nu este în acest desen pe hârtia aceasta, dar m-am gândit la pământ, așa că am făcut și cu verde. Acum sunt curioasă cum se usucă chestia asta și cum o voi da jos. Dar o să las să se usuce totul
și de-abia apoi o să văd ce voi mai face pe toată chestia asta. O să decupez acum aceste cartoane pentru că s-au uscat și apoi voi mai vedea ce fac. Mă gândisem inițial să pun și pe razele acestea foiță din aia de aur, dar nu voi mai face asta, ci voi da cu acrilic, și pentru că tot am culorile aici puse așa, o să dau aici cu auriu pe toate zonele acestea, iar aici o să fac diferit pe fiecare și o să văd ce și cum. Am cumpărat chestia asta care e un liner așa multicolor și din păcate am apăsat mult prea, adică când am dat drumul la acel vârf, când am înțepat cu acua a ieșit aproape tot, sper că n-a ieșit aproape tot, dar a ieșit foarte mult. Și vreau să-l folosesc pe acesta, pe unul din aceste semne de carte, pentru că aș vrea să văd cum iese. Este liner și, după cum vedeți, iese așa cu multicolor și, sincer, chiar îmi place cum iese. Nu știu însă cât ia să se usuce, dar vom vedea. Pe acesta o să folosesc griul acesta metalizat, argintii de fapt, argintiu e, pentru că designul acesta l-am luat de pe o brățară din aceea de argint, așa că mă gândesc să fac gri metalizat, oricum gri metalizat, de fapt argintiu, pentru că mă gândesc că inspiră oricum ca o cușcă sau ceva, nu știu, o închisoare, dar sincer îmi place tare mult cum iese cu, nu știu, nu se vede pe cameră la lumina asta, dar 3D-ul acesta sclipicios îmi place foarte mult. Însă o să încerc unul și cu argintiu acesta să văd cum iese. Și sincer cred că o să-l încerc pe acesta galben și dacă nu îmi place cum iese, o să folosesc tot linerul acela. Așa arată. Nu se vede mare diferență, dar lucește așa cât de cât. Însă m-am gândit că o să le colorez și o să-l colorez și pe acesta. Încă nu știu cu ce. O să aleg o culoare metalizată de aici. Mă gândesc că aș vrea ceva deschis. Cred că aș încerca tot cu bleu acesta deschis. Și voi da în două straturi, pentru că apoi aș vrea să vin totuși cu ceva elemente, eventual
eu știu, fluturaș sau floricele sau ceva. Și sincer chiar îmi place cum apare cu albastru acesta. Pentru că nu vreau să irosesc chestia asta, o să pictez cu el, să dau, deși nu o să se vadă foarte bine, dar o să dau așa peste culorile acestea albastre cu el și eventual și prin mijloc, așa o să fac ceva steluțe și așa o să dau pe, cred că și pe acesta, ca să nu se piardă toată culoarea asta și va rămâne așa, nu știu cât se vede pe cameră, dar rămâne așa ceva sclipicios. O să vă și arăt. Nu știu cât vedeți, dar e așa ceva sclipicios, așa că asta o să fac și apoi las să se usuce. Ok, 3 ore mai târziu. E deja trecut de 12 noaptea, dar s-au uscat chestiile astea și așa arată. Este linerul acesta. Chiar îmi place cum a ieșit. S-a uscat transparent pentru că se vedea când am dat cu el se vedea peste negru. Acesta este argintiu și sincer parcă îmi place mult mai mult cu linerul acesta. Nu știu ce să zic. Dar oricum o să las și așa pentru că vreau să văd diferit cum sunt toate chestiile astea, adică să nu fie aceleași pe aceeași culoare. Nu mai găsesc nici vorbele. Acesta este cu albastru acesta, bleu acesta. Și așa arată. Și acesta o să dau acum că s-a uscat cu siguranță. Că s-a uscat, lipiciul se vede. Ziceam că am luat auriu acesta de pe el, dar asta este. O să dau cu o pensulă. Asta e prea moale. Trebuie să găsesc o pensulă tare. O să încerc cu asta și vroiam să îl bag ăsta la loc. Dar o să vedem cum intră la loc. Pentru că mi se pare foarte complicat de folosit foița asta mică. Sincer. Foarte complicat. O să dau cu auriu acesta prin zonele pe unde nu a prins. Sau aici să mai dau sau nu. Sincer, parcă îmi place așa cum e. Dar o să las să se usuce chestia asta și o să încep să le lipesc pe celelalte. Nici nu mai știu exact cum am vrut să le pun. Deci acestea 3. Acesta știu că e la acesta. Ok, și acestea 3. Ok. O să prind aceste semne de carte de acestea cu bandă dublu adezivă, peste care o să trec și
lipici, pentru că vreau să fie foarte bine prinse și nu vreau să se dezlipească. Trebuie să le dau la o parte pe acestea.